Cum spui a opri în limba germană? Depinde, evident, despre ceea ce oprești. Dacă vrei să spui, de exemplu, a opri un aparat, un echipament electronic, vom spune ausschalten. Ich habe den Computer ausgeschaltet. Ich habe den Fernseher ausgeschaltet. Am oprit, am închis calculatorul sau televizorul. Dacă vrei să spui a opri mașina sau a opri un vehicul, atunci vom spune anhalten. Der Bus hat hier angehalten. Aici a oprit autobuzul. Sau der Zug hält hier nicht an. Trenul nu oprește aici. Dacă vrem să spunem însă a opri alimentarea cu gaz, cu apă, cu electricitate, atunci vom folosi verbul abstellen. Die Heizung ist heute abgestellt. Încălzirea este oprită astăzi. În schimb, dacă vrem să spunem a opri pe cineva să facă o acțiune necugetată, atunci vom folosi verbele aufhalten, stoppen sau hindern, care înseamnă hindern mai degrabă a împiedica. Ich konnte ihn nicht aufhalten, diese Dummheit zu machen. Nu am putut să îl opresc să facă prostia aceasta. Dacă vrei să înveți germana altfel, ai linkul în bio cum anume poți participa și tu la cursurile pe care le organizezi.